Very, very beautiful. And I think somewhere there stay. Yes, we're staying on the side. Yeah, This side. yeah. So this will be on the center of city. Yes. The building here. You see that? Come down the building. It's the center. To the toilet for what? Yes, All right? please. I'll come back. Deci templul ăsta este dedicat zeului milei, the God of Mercy, iar în timpul nopții este foarte, foarte, foarte colorat datorită luminilor, instalațiilor care sunt puse peste tot, efectiv. Înconjoară și partea aia de sus și chestia aia de acolo este tot colorată. Dar noi am venit pe timpul zilei. Iar orașul se vede foarte, foarte, foarte frumos de aici. Foarte frumoase aceste sculpturi în piatră. Uite că până la urmă am văzut și tigru. Și de cocoș clar n-am dus lipsă. Deci animalele astea sunt zodiacul chinezesc și noi suntem șobolani. It is our animal. We are, I think, rats in Chinese zodiac. Yeah? In 96, yes. Și avem aici absolut toate animalele. Which one? Most beautiful intelligence animal. What? What do you guess? Iar acesta ne-a zis ghidul că este zeul care râde tot timpul. Foarte mișto să ai un zeu care râde tot timpul. Oh, very beautiful. Yeah. Deci zeul milei cumva poate să facă foarte, foarte multe lucruri și se mai numește și zeul cu 1000 de mâini. Iar statuia e făcută dintr-o bucată din lemn. Dintr-o bucată foarte mare de lemn. Wow! În templele budiste nu există alte daruri care se oferă decât flori. Și aceste lumânări pe care oamenii le aprind pentru a se ruga. Foarte interesant cum nu se aduce mâncare, nu se aduce nimic, doar flori. Se păstrează tot foarte, foarte curat. Și lumânările sunt în formă de ananas. Am întrebat de ce există ananasul în formă de lumânare și au spus că ananasul la ei e un fruct care înseamnă noroc. Ce ar trebui să fie niște peștișori sunt, dar se văd foarte, foarte puțin, sunt timizi. Peste alea. Ce detalii frumoase sunt pe aici, foarte colorat. Îmi place cum se vede ceața asta. Ce se vede acolo un drum. După să-mi dau seama dacă se vede pe cameră, cred că ăla este, da. Foarte frumos. Și cum se văd norii. Și ea ghiși ce? A început să plouă. I think when you go up to the Penang Hill, Cine ar fi crezut? Am ajuns la funicular. Funicular. La Penang Hill. Peste tot Crăciun. Așteptăm să urcăm noi, suntem numărul 6. One person, one ticket. Și am intrat, ne trebuie mască. Ticket.
Короче, красиво, как раз. Берчень. You are now entering Penang Hill, a designated non-smoking zone. Please keep our hill clean and green. Чего надо? Enjoy the fun. Thank you. Și am ajuns aici la Piatra Neamț. Aici am mâncat cu telecabina. Și acum dăm așa un pic la pas. Funiculi, funicula. În Malaysia, secția de poliție este decorată cu alb și cu albastru. Și asta văd că este din 1929. Deci are ceva ani. Și am început să... Iar și iar și iar. Acum urcăm la moschee. Ui! Ui! Alo, topaue! Și urcăm, și urcăm, și urcăm. Celebrul tun nemț. Foarte frumos se vede de aici. Mamă! Da, cam asta e cu moschea. Putem să o vizităm dacă vrei. Haideți să mergem. Dar putem să coborâm la templu hindu. Hai la hindu. Foarte colorat, foarte frumos. Sri Aruloli Trimurugan Temple. Foarte drăguț arată. Foarte colorat. Da, trebuie să-ți dai papucii jos și poți să intri. Foarte frumos. Ce detalii au! Ce mișto sunt pictate astea. Extraordinar de frumos. Da, vezi ce mișto e pictat? Colorat. Și cât este colorată, dar îmi plac atât de mult. Vezi cu vaca, vezi? O trebuie cu vaca. Parte are câte ceva. Vezi că e ce nu e ca la noi în România cu bradul de Crăciun, știi? Îl decorezi doar pe ăla din față, pe ăla vezi, știi? Decorezi tot bradul. Ce mișto arată. Spachiacu. Aici unde am ajuns noi la Penang Hill. Aștept pluralul. Este o moschee și un templu din acesta hindu.
Și foarte, foarte multe point-uri din astea de Puncte. a vedea, de a vedea orașul. Și până acum a plouat în continuu și acum este foarte mult soare și eu n-am ochelari, pentru că ce? Alin nu s-a gândit și la mine. Pentru că m-am gândit ieri de avea ochelari de vedere și altceva. Și alt ieri și acum 23 zile. Uite că se vede șmecherie. Mamă, câți nori. Uite, băi, facem aici poză la așa dragostea. Aici avem panorama orașului. Și aici ne spune fiecare chestie în parte ce, de exemplu, avem Penang Bridge. Avem Pulau Faci pe serios. Dubla 2. Avem aici panorama Avem aici panorama orașului și avem aici harta. Avem Little India, The Clan Jetsis și aici Pulau Gudang, Pulau Aman, Pulau Jac. Cam astea ar fi punctele de referință aici. Am o nevastă, câteodată mai dificil așa, dar nu mereu. Băga mea și picioarele. Am împiedicat. Ce grijă ai în viață? Dar ce te freacă pe tine grija de grija mea? Hai să mergem la funicula. Când am ajuns. Și plouă. Mergem înapoi la funicular. Și coborâm înapoi în oraș. Înțeleg cum poate să fie soare și nu că să strică vremea. Bă, într-o 10 secunde, e ploaia cu găia acolo. 10 secunde. Nu durează. Mai puțin, 5 secunde, ce vede soare? Deodată. Și am ajuns la coadă pentru funicular. designated non-smoking zone. We thank you for helping to preserve our hill. We hope you have enjoyed the ride and look forward to your visit to Pinnacle again. Thank you. Pa, funicular! Și am părăsit și funicularul. Mergem la mașină. Da, nu că au venit șoferul. Ne așteaptă la scară. E în Fața blocului. față pe avarii. Pe avarii.
Da. Hello. Chitanza. Everything good? Everything good? Hello. Yes. Yes. We got some minutes without rain. So, It's very beautiful here. what is this place? Bararakan, Yonyam place. You can see a lot of antique things here. Oh, okay. E casa, aici e casa, tot așa cred că unui clan ceva. You see a lot of antique. Beautiful antique. Ia, nu e foarte frumos. Mă las sighițul. Nu știu. Hello. Hello. I give sticker. Okay, one. Oh, same color. Same color. Să înceapă turul. My name is Francis. Our tour about 45 minutes. And this mansion we call Peranakan Mansion. Peranakan actually is a Malay word. It's a mixed culture museum. Mixed Chinese and Malay married. The next generation, the baby boy, we call Mama. Bună dimineața, ne-am trezit și uite ce am găsit în lobby. Foarte drăguț. Și acum mergem la micul dejun. Și pare o zi promițătoare în care sper să ne odihnim. Deci am ajuns în cameră după micul dejun și ne-a lăsat o surpriză din asta. Iar ieri ne-a lăsat biletul ăsta cu 2 flori de lotus și am mers mai departe și am văzut ăsta, cât de drăguț. Și după aia am mai mers și am văzut și asta, foarte drăguț. E un fel de pălăriuță cu flori. Este foarte frumos și chiar e foarte drăguț și chiar îți face ziua mai bună când vezi o chestie de asta sau buchetul de flori care e un buchet foarte mare, adică nu te aștepta la așa ceva. Foarte drăguț. Lucrurile astea chiar fac diferența. Mă cheamă la ea așa. Am uitat cartela și după aia stăteam eu în lift, am zis că asta e, te sun. Și până să te sun, mă duce la 5. Și era un beat suspect, mi-i dai seama, pentru că e gol liftul. Și după aia am zis dacă poate să fie și la mine la 3. Și tot a păsat, dar nu mergea, știi? Și după aia au venit niște fete, m-au dus la 1, mă prima așa toată seara până ajungeam la 5. Păi nu știu dacă se poate pe scări? Se poate, da. Ei, poftă mare la